Da, aplaudați, merită, merită! Nu puteam să ratez Verdele, este nuanța mea favorită, n-aveam cum. O voce ce s-a făcut remarcată încă din adolescență, a crescut sub ochii noștri foarte frumos, atât ca artist cât și ca femeie. Este un om foarte drag sufletului meu și cred că sunteți de acord cu mine. Dragii mei prieteni, vreau să aplaudăm cum nu se poate mai tare pe Nicole Sherin! Bună seara, la mulți ani, draga mea! Să știi că mă bucur foarte tare să te sărbătorim în așa fel! Mă bucur! Arăți absolut minunat și... Și tu ești superbă, să știi că și verdele e culoarea mea preferată. Da? Deci... Bun, atunci ne-am nimerit. Vreau să cântăm o piesă care se numește Sufletul. Am lansat-o acum câteva săptămâni și am zis că ar fi bine să cânt și macedonește, dar o să te iau ușor. Prima să oară știi că cântăm în română. am emoții. Eu zic că n-ai de ce să ai emoții, te-am auzit eu la repetiții, pronul. Vreau să le spun bună seara și să le urez sănătate sărbătoriților de astăzi și mai ales mamei mele. Să știi că și ea e în sală La cu mine mulți aici. ani, la mulți ani, doamna Elena! Da. Eu îl văd doar pe tati, care tati este... A strigat până acum să știi, adică e susținătorul tău aici, ca de fiecare dată. Mulțumesc foarte mult! Hai să cântăm o piesă care se numește Sufletul, sper să fie pe sufletele voastre, pentru că pe ale noastre, clar, se mulează bine, bine de tot piesa asta. Ah
Acum îți dau